Mihai Eminescu, după părerea mea, dintre cei care au trăit în ultimii 2000 de ani pe planeta Pământ, după Fiul Domnului, se situează Mihai Eminescu, ca genialitate. Știți că Mihai Eminescu este cel mai mare fizician al lumii? Fizician? Da. Păi și Einstein. Ați auzit de exclocul ăla? De Einstein? Păi, ce-a făcut de Ovreaș? Mihai Eminescu, genial, s-a ocupat de foarte multe lucruri și a scris enorm în fizică. Mihai Eminescu s-a ocupat de teoria relativității și a scris primul pe planeta Pământ formula de calcul a vitezei luminii, V egal cu m ori c la pătrat. A apărut plagiatorul la exclocul de Einstein care zice că E egal cu, nu V, ci E egal cu m ori c la pătrat. S-a ocupat Eminescu de teoria cuantelor, înainte de Max Planck. S-a ocupat de găurile negre din univers și de Big Bang. Astea sunt câteva domenii care le-am aflat eu. De unde le-am aflat? De la un profesor de fizică din Azuga, care de undeva a aflat și el de preocupările lui Eminescu în domeniul fizicii, a venit la București și în arhiva Academiei Române a găsit manuscrisele lui Eminescu din domeniul fizicii. Evreii au avut destule motive ca să lichideze pe Eminescu. Eminescu a fost asasinat. El n-a fost nebun, n-a avut sifilis, astea sunt invenții, excrocherii evrești. L-au omorât evreii, l-au asasinat cu injecții cu mercur și cu frecții cu mercur. Frecții cu mercur? Cu mercur, da. Când a văzut că nu moare, i-au dat între 4 și 7 grame pe zi injecții cu mercur. Cu vreo 2 grame de asta omori un cal. Eminescu n-a murit. Câteva luni i-au dat injecțiile astea. Văzând că nu moare Eminescu, i-au prescris frecții cu mercur. Cu mercur. L-au omorât pe Eminescu în 1889. N-a murit nici cu injecție de mercur, i-au dat cu cărămidă în cap și asta a fost finalul. După ce l-a omorât pe Eminescu, el a avut mare încredere în Titu Maiorescu și și-a lăsat lăzile cu manuscrise la Titu Maiorescu. Între timp, evreii le-au luat, le-au studiat, l-au copiat, ce au găsit interesant și asta în domeniul fizicii și la vremea respectivă, în jur de 1900, era o mare bătălie între școlile de fizicieni germană și franceză, care sunt mai buni. Nemții întotdeauna ar vrea să fie cei mai buni și au primit pe filieră evreiască manuscrisele lui Eminescu, copia manuscriselor. L-au văzut marilor fizicieni și au zis, noi nu riscăm să ieșim în public cu aceste descoperiri ale lui Eminescu, că cineva mai devreme sau mai târziu le află și nu vrem să ne facem de minune. Și atunci au zis nemții totuși, și știm pe unul Einstein. Ăsta a fost handicapat. Până pe la vreo 3-4 ani n-a vorbit. L-au dus la școală, abia au trecut clasa, a ajuns la liceu, n-a terminat liceu. I-am văzut și foaia matriculă, erau note de la 1 la 10, el majoritatea notelor le avea de 5. Mi se pare și pe la fizică 5. N-a luat bacalaureatul, dar nu era învățământul de acum. Atunci, la vremea lui, n-a luat bacalaureatul, deci n-a terminat liceu cu bacalaureat, n-a intrat la facultate, că dacă n-aveai bacalaureat, nu intrai la facultate, n-a lucrat în niciun laborator de fizică, nicăieri, că era handicapat și când a fost mai mare. Și au zis nemții, mai îi dăm la handicapatul ăsta treburile astea, să le susțină el. Dacă cineva descoperă excrocheria care s-a făcut, dăm vina pe ăsta că nu întreg la cap. Și o să-l găsească, că e alienat. Și atunci apare Einstein. Organizează o conferință de presă, alții îl aduc și pe ăsta și pe ăsta le dă hârtia cu teoria relativității lui Eminescu și din formula de calcul a vitezei luminii a lui Eminescu din V egal cu m ori c la pătrat, i-au schimbat prima literă și zice E egal cu m ori c la pătrat. Asta le arată la ziare și erau băieți deștepți ca dumneavoastră și pe vremea aia și m-a întrebat, domnul Einstein, dumneata ai fost un handicapat. Te-ai chinuit prin școală. N-ai bac cu domnule. N-ai fost nici portar la facultate, nici măcar la un institut de cercetări în domeniul fizic. N-ai scris un rând în domeniul fizicii, că nu ești în stare, ești handicapat.
Dom'le, de unde ai asta? Și știți ce răspuns a dat? Zice, am visat. Am visat azi noapte și am scris asta. Păi pot să visez dacă ești și handicapat? Ei, și pe ăsta l-au făcut evreii mare și tot auzim de Einstein, marele fizician, și i-au pus lucrările lui Eminescu care există. Manuscrisele există, le-am văzut și eu într-o carte. Aveți încredere mai mare într-un profesor de fizică din Azuga decât Sigur. în tot ce... Păi da, toată istoria, am văzut manuscrisele. Istoria e falsificată. Și știi asta de la Azuga. Sigur. Da.